Salutare barbașanilor și bine v-am regăsit la o nouă mirobolantă serie, după cum v-am promis de o grămadă de timp. Am zis că voi porni seria asta cu abonații pe Minecraft Windows Edition și Pocket Edition în același timp. Abonații care vor juca astăzi îi puteți vedea în partea dreaptă. Bineînțeles că am invitat mai mulți abonați. Este cu whitelist serverul și ideea este că atunci când prinde cineva loc, prinde, când nu joacă celălalt și tot așa. Cea mai tare chestie este că am zis să facem o serie de Skyblock cu abonații și împreună cu abonații am construit chestia asta imensă. Vedeți? Deci acolo vor fi parcelele, veți înțelege imediat mai multe. Ne-am chinuit să construim cu bedrock să nu se distrugă, așa că susținere din aia, dană like, share, subscribe și acum se vor alege parcelele, bineînțeles, cu un concurs. Start! Eu îmi voi da kill, veți înțelege imediat care este treaba. Nu uitați și de like-ul la blană, v-am spus. Și să înceapă neșbujinie. Abonații veți vedea venind pe aici. Vor urca, se vor bate probabil pe acolo. Au voie să facă ce vor. Și cine pune sign-ul, de exemplu, pe parcela asta, o ia. Unde vedeți voi că este iarbă? Păi aici este între parcele. Vom vedea noi imediat mai multe. N-ai pus bine? Nu, deși ne pune pe grass block. Trebuie pe grass block. Îmi pare rău, Turbid, dar nu-ți pui bine. Beatrice, aici nu este Beatrice. Asta nu e o zonă de parcelă, e doar între parcele. Le-am explicat înainte pentru că cu ei am construit, dar acum vreau să-i ajut să nu piardă, știți? Deci mai pe scurt, momentan parcela aceasta este luată de Aida. Parcela aceasta nu-i luată de nimeni, ok? Văd că o renunțat la ea. Parcela aceasta este luată de Alex Nocivan, forță! Ok? Aici Easy Alex. Și faza faină este că pe acest skyblock trebuie să-ți construiești tu totul de la zero. N-avem voie să construim în jos, avem voie să construim doar din punctul ăsta în sus. Și aici v-am zis va fi între parcele unde, nu știu, se vor planta copaci, vor apărea animalele, să putem să ne luăm cele necesare. Și bineînțeles că eu cred că ar fi și mai fain să n-avem voie jos deloc. Dar ar fi puțin greu. Da, nu știu, asta ar fi prea greu deja. Că văd că se spawnează animalele. Da. Mă, ar fi interesant. Acum că mi-a venit ideea asta, o să pun puțin pe pauză episodul și voi reveni cu ideea finală. Oare să locuim doar sus? Cred că ar fi tare. Dar nu că... Nu pun pe pauză episodul. Din simplu motiv că n-ai cum să faci jos de cobble și de restul. Da, deci hai să nu. Nu va fi așa. Pur și simplu vei fi nevoit să pleci jos, să-ți iei chestiile, dar poți... sus poți construi. Bun, hai să vedem fiecare ce și-a luat. După cum am văzut aici, zi Alex, bla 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 bla. Deja oameni... Dar ce face Alex Nocivan aici? Nu știu ce face. Aia vezi că e între parcele Alex Nocivan, Patty Gaming, văd că și-a luat aici, aici a luat Miriam. Ok, aici este o greșeală, va trebui să reparăm. Ăsta e drumul, practic. Aici a luat Beatrice, aici gamerul Panda. Să vedem ce mai avem. Îl mai avem pe GameSup și pe Pug. Na, acum, treaba e în felul următor. Sunt doar 10 locuri pentru a-ți construi case. Restul abonaților... când vor veni, vor cere și ei să fie primiți undeva, la fel cum voi face și eu. Spre exemplu, mie mi-ar plăcea să fiu aici pe la... Nu, de fapt să fiu undeva la mijloc. Uite, aș vrea să fiu ori cu Alex Nocivan, ori cu Easy Alex, ori cu... Cine mai e pe aici? Vreau cu cineva activ. Ori cu Miriam, ori cu Patty Gaming. Să fiu cu Alex Nocivan? Trebuie să întreb. Alex... Nocivan, vei juca des? Ia să vedem. Că mă bag cu Alex Nocivan pe parcelă. Da. Ok, mă primești și pe mine pe parcelă? Ia să vedem. Da, bărbășane, bine! Momentan mă gândesc să las serverul deschis doar când țin și eu pe server ca să nu distrugă abonații. Deși este whitelist, dar încă n-am încredere chiar în toți. În fine, bun. Ok, hai să strângem materiale, Alex Nocivan.
Gata, barbașiane. Deci suntem amândoi pe zonă. Din păcate n-am absolut nimic. Cred că pot sări la pizza. Eu îmi voi da spawn point-ul aici. Știu că restul o să aibă nevoie de pat, dar oricum avem keep inventory. Da, să nu mă mai chinui eu. Să, cumva dacă mor, să mă dea sus înapoi. Na bun. Acum îmi voi da jump-ul ăsta blană. Exact ce ziceam. A fost un pic de lag și nu mi-am putut da jump-ul bine. Nu. Iar nu mi l-am dat bine. Ok. A treia oară, știți și voi vorba aceea, este cu noroc. Avem și un pui aici. Hop. V-am zis, mai că e cu noroc a treia oară. Acum o să luăm frumos niște dirt și începem să... Nu știu, să căutăm și noi chestii pe aici, că n-avem absolut nimic. Dacă cineva îmi poate împrumuta... No, uite-te și tu ce mi-au făcut, nu cred. Easy Alex, mă trolezi? Nu prea. Dacă cumva cineva mă poate ajuta și pe mine, cu câte ceva, aș aprecia. Avem un sign. Dar nu mă, că-mi fac eu tot. Gata, barbașane. Îs curios ce se va ajunge cu această serie, vă dați seama? Nu știu, ce vom avea noi într-un final? Aș vrea să fac și o pozică. Așa că hai mai un pic să putem face și o pozică de sus. Și să zicem că ne apucăm de Minecraft Skyblock împreună cu abonați. Ia uite cum arată. Oh my god. Și stați că nu se vede tot. Ar trebui să-mi activez eu din video aici. Ce-ai pățit? Fetching realm information? Hai bine. A, nu, gata, și-o revenit. E ok. Să-mi dau și eu ceancurile mai mari. Ceva așa. Tot nu se vede tot? Nu cred asta. Doamne, dar cât am construit? Cât am putut construi aici? Vreau să se vadă tot, măi. Tot nu se vede tot. Asta e maximul pe care îl poți vedea, probabil. Dar mă duc un pic mai așa și se vede mai ok, așa cred. În fine. Bun. Deci, ca idee, știm și noi cum arată tot skyblock-ul ăsta de sus. N-avem voie să construim sub. Și hai să-i dăm. Sper să pic în apă, sper să pic în apă. Bine. Hop. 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 Nu știu unde l-am pus, dar nu contează. Na, acum aș pleca puțin. Să caut și eu un sătuc sau ceva. Având în vedere că oricum avem keep inventory. Asta pun ca să nu se bată între ei și să-și fure itemele. Deci având în vedere că avem keep inventory, ne putem duce cât de departe vrem noi. Pentru că easy peasy te arunci de undeva și asta este. Te-ai dus. Și ajungi înapoi în spawn. Deci nu e o mare problemă. Ar trebui să pun și coordonatele să se vadă, dar Milene momentan. Mi-aș lua și eu ceva câini. Momentan este doar zi. Nu știu sincer. Da, o să lăsăm momentan doar zi pentru început. Așa este setat, să nu se facă noapte. Dar pentru primul episod eu zic că e mult mai chill să ne ducem așa, să explorăm puțin, să facem rost de ceva materiale. Mă, nu știu, e o zonă foarte, foarte ciudată. Cu copaci din ăștia imenși. Deja mi-e foame de măr. Ar trebui să încep și eu măcar să-mi fac uneltele. Hai să o luăm încet. Bum. Ne luăm frumos ceva lemn, ne facem un topor. Hop și hop. Uite, bă, care vrea să stea cu mine? Păi momentan toată lumea are parcelă, doar dacă intră cineva care nu a prins parcelă. Atunci, da, mai înțeleg. Hop, hop. După care ne facem și un pickaxe și un topor. Că ne vor trebui. Bum, bum. Perfect. Mai luăm ceva lemne, pentru că ne vor trebui cu siguranță. Noi putem pune grass block pe parcelă. Puteți pune ce vreți voi. Însă nu aveți voie să construiți sub zona aia, da? Adică ați văzut că vă rămâne locul liber la parcelă. Ei bine, construiți la nivel. Să nivelați, la fel ca bedrock-ul. Și n-aveți voie în jos. Am găsit portal. Bine, bărbășiuni! Și apropo, pot face ce vor abonații, mai puțin să bată Ender Dragon-ul. Adică dacă vor, se pot duce în prima secundă în Nether. Fiecare face ce vrea pe seria asta. Vreau să văd cât de departe se poate ajunge. Poate voi lăsa și serverul pornit, poate nu. Asta și în funcție de cum se descurcă barbașanii. Ar fi interesant într-un fel să-l lăsăm pornit, să vedem ce pot construi ei. Cam ce idei au ei. Bun. Lemne, eu zic că avem suficiente.
Hai să mergem puțin să luăm niște cobble pe care sper eu să-l găsim în jos. Easy! Mă, ăsta nu-i cobble. Mi-am luat țeapă. Stai, am desit. Dăm și de cobble? Nu pot să cred. Hai mă. A, gata, gata, ăsta e cobble. Uite asta. Am deja 4 bucăți de cobble. 5, 6. Dar mă duc așa direct cu tupeu. Mă duc cu tupeu. Cum ar fi să și găsesc diamante din prima? Aș vrea să găsim niște iron foarte repede. Ia stai un pic să punem asta aici. Lemne mi-a luat suficiente. Facem sticuri să avem. Hai să facem pickaxe-uri o grămadă pentru început. Și m-am dus. Da, n-am idee când ajung la stratul 11. Asta ar fi o problemă. Și din nou... Wait a minute. Am găsit deja iron. Hopa. M-am dus un pic mai mult decât anticipam. Bum. Stai că nu pot să-l iau. Așa. Avem una bucată, 2, 3, 4, 5. Hai cu 6, 6. Bine, 6. Ne facem și topor și pickaxe. Perfect. Aici avem ăsta. Ne facem frumos furnal. Îl punem aici și facem așa cu așa. Și momentan hai să mai căutăm pe aici. Sau măcar să mai luăm ceva cobble. Noci pune coordonatele. Păi da, dar nu știu dacă pot să le pun acum. Cred că trebuie să pun un pic pe pauză episodul. În fine, revenim după ce punem coordonatele. Bun, am reușit și eu în sfârșit să pun acolo coordonatele în stânga sus. Se va face și noapte. Am scos chestia asta să rămână zi continuu. Avem și iron-ul făcut. Na bun. Acum ne luăm lemnul cu noi să nu cumva să-l pierdem. Ne luăm și ăsta. Și facem frumos, pentru început sincer, cred că mai bine aș face 2 pickaxe-uri. Poate dau de niște diamante. Doamne ajută. E ok, toporul mă descurc. Deși, fii atent că pot măcar să fac și eu un topor de piatră, măi, barbașane. Și nu pentru altceva, dar să ne batem. Sau hai să facem și o săbiuță. Și bum. Și hai să facem și o lopățică. Gata, barbașanilor, eu sunt full. Ne punem ăsta aici, ăsta aici, ăla momentan nu mai îmi trebuie, hai să le punem ăstea așa, ăsta așa și gata, m-am scos. No, acum suntem ready to go, însă mai am nevoie de căul, care nu prea se arată momentan. O să mă duc așa tabarles în jos, sperând că, nu știu, voi da de un rewind ceva, oricum îmi dă cum îi zice, îmi dă respawn, deci n-am o problemă. Poate găsesc și niște căul. Știu că nu se vede absolut nimic, dar asta e viața. Easy Alex a fost omorât de un hoglin. Nice. Nu ce fai curaj cu mine, PvP? Barbașiare, nu te pune. Stai să-mi fac și eu rost de armurică. Și ne băgăm, barbașiane, dacă vrei. Eu zic de el ce tupeiz, nu? Mai era ceva gold acolo. Opa, stai că m-am dus prea mult. Acum îmi dau seama. Dacă găsesc diamante... S-a terminat. Oare o să fiu primul care găsește sau sal? Acum suntem la stratul 11. Avem și căulul. Îi perfect. Pentru că ne trebuie luminița. Hop, hop. Pot să pun astea aici? Nu mai pot să le pun, ceea ce-i nașpa pe Minecraft-ul ăsta. Asta este. Boom, boom, boom. Hop, hop. Let's go. Tam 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 tam. Căul ăsta ne trebuie blăniță. Mă, blăniță rău, rău, rău de tort. Perfect, give me the coal. Și acum avem și lumină, ceea ce este bine. Bam bam, aș putea să fac de toți banii, cum s-ar spune. Vine să strănut. Strănut pe episod sau sal? Dați și voi acolo un like dacă strănut. De noroc, cum s-ar spune. Nu că nu mă las. Dacă nu găsesc un diamant, n-am făcut treabă în viața asta. Vreau să fiu primul, măi. Hai, te rog eu, te rog eu. Se poate. A găsit cineva diamante cumva? Haideți, haideți. Se poate, se poate. Se poate, ne poate. Dau numai de redstone. Ceea ce urăsc.
E bun și redstone-ul, de exemplu, să ne facem ceva carusel la... Nu prea îmi trebuie mie acum. Acum am nevoie ori de iron, pentru că deja mi se strică pickaxe-ul numărul 1, ori de diamant, corect. Hop, hop, nu știu ce am pus torța acolo, dar nu mai contează. Haide măi, dă-mi diamantul la blană. Știu că vrei să mi-l dai mie. Dă-mi-l. Haide. Please. De fapt, știți ce? Se blochează cumva? Sper să nu. Sper să nu facă figuri. Revenim când găsim primele diamante, ok? Măcar am găsit niște iron, care este și el binevenit. Am plecat în căutarea diamantelor, dar deja sunt bine de tot pe plus. Ironul acesta ne oferă ocazia să căutăm mult mai mult și mult mai bine. Punem frumos furnalul aici, punem și lemnul, punem și ironul și plecăm în continuare. Stai puțin să se strice asta. Și vom reveni când găsim diamante. Sper să găsim. Se pare că am dat de ceva lavă. Am mers. Ia să vedeți cât am mers numai. Bă, dar nu mai pot să fug. Nu prea e Caterinca. Văd că am și un pui aici. Ar trebui să-l pun să se facă. Mai era ceva iron acolo deasupra, dar nu mai contează. Mi-au zis abonații. Hop, hop. Hai să luăm și pe ăsta. Că nu l-am văzut. Ok. Pentru cei care... Eu sunt live pe Trovo când filmez acest episod. Puteți veni pe live pe Trovo să vedeți episodul. Eu nu cred așa ceva. Nu cred așa ceva. Mergeam liniștit. Eu pun pe stop câteodată episodul când no, mi se părea gen un pic boring să caut în continuu diamante. Mai stăteam de povești cu abonații de pe live. Și mi-au zis abonații, vezi mă că ai ratat o bucată de iron și vezi că mori, că nu mai ai mâncare. Și am zis bine, hai că-mi fac și mâncarea, bla bla bla. Și am zis, hai să iau și ironul ăsta. Și când colo, în spatele ironului, mare diamant. N-ai cum să o dai cu atâta noroc. Deci vreau să mulțumesc foarte mult followerilor și, practic, abonaților de pe Trovo. Vă aștept și pe voi să veniți pe Trovo. Aveți link în descriere, primul link tutorial, cum să vă instalați aplicația, cum să-mi dați follow. Totul ca la carte, primul link din descriere. Vă aștept în număr cât mai mare. E prea mare, prea mare nebunia și norocul aici. Hai să vedem câte ori fi. Eu zic că sunt, eu zic că sunt 4, voi câte ziceți, că sunt 1, oh my god, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, oh my god, 9 diamante, puteți confirma că nu este mânărie sau ceva? Deci sunt și cu abonații, să ne înțelegem, da? Vă rog, confirmați pe chat, este sau nu este mânărie? Bine, gen... Este sau nu este mânărie? Că nici eu n-aș crede, jur! E totul la întâmplare. Gândiți-vă că sunt aici cu abonații, da? Sunt și live când filmez. Mi-e ciudă că am pus stop la episod. Dar oricum se vede clar. Se vede clar. Și când am trecut pe aici, vă puteți uita înapoi pe episod. Că era bucata de iron pe care ne-am luat-o. Și eu am tot săpat în continuare. Am luat ironul de aici, l-am pus la făcut. Bam, bam, bam. Incredibil. Mi se pare incredibil. Incredibil și de necrezut. Ok, eu m-am blindat deja. Mă declar... mulțumit. Bă, am vrut și eu să fac un crafting table. Alo? Mă declar mulțumit. Și îmi voi face în felul următor. Îmi voi face una bucată pickaxe. Deși nici nu știu. Nu prea merită pickaxe-ul acum dacă stau să mă gândesc. Dă-l încolo de pickaxe. Și așa, putem să ne facem câte pickaxe-uri vrem. Hai să facem în primul și în primul rând o armurică de iron. Asta tot de iron. Ba da, ba da, facem pickaxe. Așa. Un pickaxe de diamond. Așa cu așa. Punem asta. Facem pantalona și nu mai putem să-i facem. Nu, ne trebuie 7. Da, corect. Din păcate. Așa că voi face păpucei. Da, e perfect.
E la fix. Și îmi fac și o sabie. Bum. Avem sabie de diamond, pickaxe de diamond, ciubote de diamond, iar mai trebuie doar pantalonașii pe care momentan nu putem să-i facem, dar asta e viața. Totuși cu pickaxe-ul ăsta hai să nu minăm. Ba da, mă minăm, că doar de aia l-am făcut. Asta este, ne mișcăm mai repede. Nociv pe insulă sunt creeperi, help me. Mamă, trebuie să mă întorc la barbașiani. Mă întorc, mă? Hai să mai mergem repede puțin pe aici și după aia ne întoarcem dacă e. Când rămân fără mâncare, mă întorc. Dar stai că poate sunt aici diamante. Eu de aia am zis, băi, lava asta și poate sunt șanse să fie diamante la lavă, corect? Dar aparent, diamantele erau unde mă așteptam eu mai puțin. Gândiți-vă de câte ori probabil ați trecut... lapis. De câte ori probabil ați trecut voi pe lângă diamante la un bloc distanță. Oh my god. Deci de când am aflat că pot pune clipul pe pauză, uneori o să-l mai pun pe pauză în anumite chestii, când mi se pare mie că nu mai avem ce face acolo, știți? Când trebuie să așteptăm să se întâmple ceva. Hopa! Ia, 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 dacă mai găsești aici diamante, las-o, frate, încolo de treabă. Cum să fiu atât de bulănos? Dar nu mai găsesc, bineînțeles că nu mai găsesc. Cât bulanță și am. Aș vrea să îi dau ceva și colegului meu de echipă. Hop. Aveam 3 diamante în față. Ai găsit și tu diamante? Bine. Let's go. 9 diamante, măi. Cred că e una dintre puținele dăți în care am găsit 9 diamante una lângă alta. Sau unul lângă altul, în fine, ați înțeles. Haideți. Mai am încă 6 torțe. Când nu mai am torțele, mă întorc. M-aș bucura și la niște iron, să pot să-i dau și colegului meu de echipă. Hop. Totuși zona asta mi se pare bunicică, aș putea spune. Așa că... hai, măcar niște iron. Să-i dau și colegului. Haideți, vă rog eu, vă rog eu, vă rog eu. Aveți încredere în mine, barbașianilor, că o să găsesc și eu niște iron. Aveți sau n-aveți? Aici dau și în dirt, măi, cu pickaxe-ul de diamant, că pur și simplu așa vreau. Dar nu mai pot pe acolo, o să fac un pic stânga. Am 55 iron, dacă vrei îți dau eu. Oh, păi ce vorbești? No, bun, Alex, Nocivan, ne întâlnim la spawn, ne întâlnim la baza noastră. Să vedem ce putem face. Din păcate, n-am prea luat mult dirt, însă îmi pot face 2 lopeți și am deja una. Și să încercăm... gata, iron, iron. Nice. Am găsit iron. Bum, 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 bum. Bum, bum. Bum, bum. Okidoki. Mă mănâncă nasul de mor. Haideți, încă un pic, încă un pic. Mai mergem un pic. Am găsit și lapis. Și mai am doar o singură torță. Când folosim ultima torță, aia a fost. Haide. Niște iron. Hai, te rog eu, te rog eu. Mai dă niște iron, barbașiane. Nu am cu cine să stau pe parcelă. Păi, Patri, vei mai găsi. Oricum, dacă vreți, puteți renunța la parcele. Să vă scoateți sign-ul de acolo și să faceți echipă. Adică, nu, aveți tot dreptul. Îmi dau frumos kill ca să nu mă mai chinui. Și ajung frumos exact la parcela mea. Nu știu de ce e foc pe aici. Puțin ciudat. Dar ok. A, și-o pus... Doamne, cât de tare. Nu, acum care-i parcela mea, că nu mai știu. Asta-i? Da, da, da. Păi trebuie să merg puțin... Nu, hai să facem pentru început un crafting. Îl punem puțin în drum. Facem un chest, să nu vă prind că îmi furați itemele, că vă mănânc. Așa, și aici îmi pun eu momentan niște cobble. Îmi pun cobble-ul și chestiile gen așa mai inutile într-un fel. Așa, îmi pot face și eu una bucată furnal. Să îmi pun la făcut iron-ul rămas. Și... hai să facem, nu mai am sticuri, pam, pam, facem 2 lopeți de iron și am plecat-os, boom, perfect,
Acum, hai să vedem dacă găsim dirt normal măcar. Că grass block o să fie... E bine, de fapt că există un singur grass block acolo. Și putem să mulțim. Bun. Încerc să strâng cât mai mult dirt. Și să ne facem, măcar pentru început, o parcelă acolo. Să putem și noi să... Nu știu, să... Ne punem chesturile, să avem și noi un loc unde să ne dezvoltăm. Cam asta ar fi ideea. Pam, pam, pam. Hop, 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 hop. Cred că aș putea mai simplu să iau așa. Pam, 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 pam. Cât am? Doar un stack? Oh my god, o să fie greu. Revin după ce strâng un pic de dirt. Și aproape am consumat și eu o lopată din asta de iron după ce se va distruge, adică în câteva secunde. Voi merge sus și o să încerc și eu să construiesc cu ceea ce am strâns. Plus că sunt împreună cu Alex Nocivan acolo pe parcelă, deci ne va fi relativ ușores. Au, știi ce? O să aleg calea ușoară. Jibum! Perfect! Nu, acum cu dirt-ul pe care îl am, stai puțin să îmi fac loc pe aici. Hai să începem să construim. Avem cățel. Cățelul. Nociva, am voie să-ți, să stau cu Patty? Dar nu știu cine ești tu. Ai voie, dar nu știu cine ești tu. Nociva, vrei PvP cu mine, barbașane? Hai! Pe cine ține PvP? Pe cu mine. Fără keep inventory. Cine câștigă? Câștigă lootul. Ia mă că se pun barbasanii cu mine. Un 1v1 o dăm dacă vreți. Bine, GameSup. O zis GameSup că se mută cu Patty, ok. Ai voie, barbașiane. Cine mă provoca mă la duel? Hai să vă văd. Stați un pic să-mi construiesc pe aici și ne băgăm pe bătaie. Hopa, mâncărică, măsă, barbașiane. Bine pe mâncărică. Și apropo, n-aveți voie să furați unul de la altul. Dacă vă prind că furați unul de la altul, mare, mare bani ce vă luați. Ok? Bam, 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 boi, dar mare trebuie să facem zona asta. Avem parcelă mare de tot. Oh, te pui pe bătaie? Vrei să ne batem, Patty? Stai să dau start. Stai un pic. Stai așa, cu așa. Cine vrea să ne batem să-mi zică. Îl aștept. Niște gravel aici. Deși nu are chef de PvP. Nu am tupeu necesar. Haideți, măi. Dar ne batem pe iteme. Dacă pierd, îmi pierd itemele. Dacă câștig, vă câștig vouă itemele. Care se bagă? Cine are curaj? M-a provocat cineva, dar nu mai știu numele lui. Stai, că mă uit în chat imediat. Hai, mă, dă o dată. Mi-a dat? Da, mi-a dat. Bun, mi-a dat easy Alex acum. Eu. Ok. Na bun. Atunci uite aici pe parcela asta ne batem. Tipul o dai cu Ionuț Nociv. Ești gata. Stai să dau start. Game rule keep inventory false. Dă tu startul, o dai cu Ionuț, când vrei. O
O dat startul, da? Uite bă care... Mamă! Ok. N-ai voie să ieși de pe parcela asta, da? Mamă, mi-a dat foc. Mamă. Trebuie să vezi că mor. N-ai voie să... N-ai vo- oh, bun, bun, bun. Hai și lootează Alex Nocivan repede. Mamă, sabia asta o vreau. Bun. Avem și pe toți. Să nu veniți să lutați, că vă mănânc de vii. Niște iron. Câtă viață mai ai? Mai aveam. Perfect, perfect. Nice, bine așa. Ok. Da, nu știu ce să... Opa. Stai că mi-am aruncat pickaxe-ul. Nice. Frumos. Deci le-am câștigat pe bună dreptate, da? Să nu îmi aud după aia probleme. Bun. Game rule keeping... Opa. Game rule keep inventory true. Nice. Mai vrea cineva? Fain cu sabia asta, e și bună mă sabia, n-ai ce zice. Eu, ok. Stai să fie zi, să nu cumva să fie probleme. Avem iron cât vrem aici. Să ai grijă un pic de iron, te rog. Sortează puțin astea. Bine, nu știu de ce s-o bătut cu toate astea la el, da? Fine. Așa, uite, mai țin și eu chestii, să nu zică. Bun, hai, GameSup. Nu ai voie să ieși din zona verde. Poți da tu start. Am uitat. Game rule keep inventory false. Mai dăm una. Mai dăm una. Mă, ce se întâmplă? Hai iar. Unde-i? Tupu, games, nu ce? Tupu... What? Mă, ce-o pățit de nu mai poate să vină? Alo? Ce s-a întâmplat cu GameSup? Nu ce, mi-am pierdut toate itemele în lavă, îmi pare rău, Beatrice. Mă, l-o moară direct. A, și-a pierdut itemele cumva. Oricum și le-a pierdut în bătaia cu mine, deci, na. Are ceva lag, nu știu care treaba. Game rule keep inventory true. Îi las itemele chiar dacă l-am bătut. Nu vreau să jegmănesc. Dar dacă vreți să vă mai bateți cu mine, îmi spuneți și în episoadele următoare ne mai putem bate, că îmi place așa. Îmi place să mă bat. Poate mă bat ei și îmi fură ei itemele. Asta este, vedem. Bun, acesta a fost primul episod. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Nu uitați de un like, un share, un subscribe. Stai să mă asigur totuși că există Keep Inventory True. Și ne vedem mâine cu un nou episod mirobolant. Toate cele bune și pa, și pa!